Bună ziua și bine am găsit la un nou video. Astăzi o să fac o modificare la plug, deoarece că nu am putut să-l reglez fără ceva în plus. Și am să vă arăt ce o să fac la prinzătoare. Deci aici am pregătit, asta e prinzătoarea în care vine plugul. Chiar l-am aici, deci vine așa băgat, prins cu un bolț acolo. Deoarece locașul acesta e prea larg, mișcă plugul, am să pun o piuliță aici, uitați aici, o să sudez, în care o să bag un șurub și o să-l prind mai fix un pic plugul, cât de cât. Deoarece jocul fac de aici, ar trebui să aibă un pic de joc, dar nu prea tare. Așa. Am să sudez piulița asta aici, o să bag să nu afectez, băgat un șurub ca să nu afectez filetul. Deci am să fac aici și am să prind încă o piuliță aici, am să văd cum o să o prind, una aici și una jos, deci una sub, care o să fie un șurub așa, care o să reglez stânga-dreapta cum vreau, și unul de aici. Bun, am să le sudez astea și după ce revin, deoarece nu am cum să pun telefonul. Bun, aici am sudat treaba asta, uitați, aici așa, trebuie să vadă bine. Ce am sudat piulița asta, băgat șurub și pot să împing aici să o fixez mai bine. Și haideți să vă arăt aici, nu știu cum să fac aici, așa, cupla asta care se cuplează, deci vine nitul ăsta, hai să văd un pic. Bun, deci vine nitul ăsta și aici, ca să pot să dau mai stânga-dreapta, să ai niște șurubele mici care nu mă ajung acolo să pot să dau. Așa că am sudat, eu am avut un pic de bară de șurub, am tăiat, am făcut două șurube mai lungi un pic, când am avut așa. Bun, și acum va veni amul, cred că, uitați. Deci o să acum da, o să dau cât de mult vreau cu plasta. Deci uitați ce pot să reglez aici plugul cum vreau eu, mai bine, mai stânga, mai dreapta, mai, sau știu, pot să am altceva, alt ustensil care trebuie să leg după el. Pot să-l fixez cum vreau eu. Deci asta am vrut să fac, reglajul, cum am vrea să văd un pic cum să pun plugul. Bun, aici cred că e, nu știu cât de, o să văd eu. Așa. Bun. Ia să vedem acum. Asta e plugul. Deci l-am terminat de reglat. Așa, am reglat din bucla asta. Am dat-o aproape la maxim. Pe dreapta. Uitați din spate cum se vede. Deci vine paleta de la plug. Vine exact în spatele roții, așa ar fi normal. Vârful vine pe centru. Voi vedea că nu e băgat
lucru. Da, cred că așa îi facem cu el. Am găsit până la urmă cum să-l reglez. Acum îl voi porni ca să fac schimbul de ulei la transmisie. Bun, am întârziat un pic cu schimburile că la motor l-am făcut. La transmisie nu l-am făcut, dar îl fac astăzi. Bun, să încep. Bună ziua, acum mai fac schimbul de ulei la transmisie. Am pornit un pic cam târziu filmarea. Deci am deschis capacul pe unde se alimentează uleiul. Deci aici jos are o piuliță. Acolo unde curge, vedeți? De acolo se desface. Să fie desfăcut și acolo și aici. Și face un pic de... curge mai repede. Asta e piulița de jos. Curățat, am șters un pic cu cârpă. Trebuie să fie suspendat pe ceva, să fie cât de cât de... Vedeți, am dreptat, pus așa. Am ridicat un pic mai sus ca să mint că e un recipient sub. Nu e foarte complicat. Așa, uleiul la motor l-am schimbat. Tot așa. Are la ulei la motor, să vă zic și la ulei la motor, eu totdeauna îl schimb. De fapt pe aici are așa, pe aici, de aici îl schimb, vedeți? Deoarece aici nu am cabluri, cum am din coace. Uitați, aici am cablurile astea și mă încurcă un pic să deschid. Are prin două locuri să pot să-l scoți afară. Prefer pe partea cealaltă să nu rup ceva cabluri pe aici. Așa. De alimentat se poate alimenta ori pe aici uleiul la motor. De preferat pe acolo sau pe aici. Așa. Preferat pe aici, ca pe aici intră mai ușor. E mai ușor pâinea. Așa, acum așteptăm să curgă tot. Trebuie să curgă 2 litri 400. E mult. Un pic de aici afară. Lăsăm să curgă. Nu-l deranjăm. Cam atâta. Probabil o să-l mai înclin un pic mai pe spate. Să curgă mai bine. S-ar putea să curgă mai bine un pic. Așa. Bun, am închis robinetul. I-am pus șurubul. Așa, terminat. Acum băga pâlnia. Ia să vedem. Deci am luat ulei de transmisie așa, de la OMAC, din Dedeman. Am mai avut încă 400 ml. Însă aici 400. Așa. Și acum să-l băgăm. Să vedem. Cum asta primul. Destul de gros. E gros pentru că am stat în atelier la frig. Dar așa. Bun. Bun, am terminat sticlele. Le-am pus să mai scurgă. Și cam gata.
Ia, da. Da.